încercăm să ne bucurăm de roșiile astea, vină puțin mai aproape, de roșiile astea proaspete de grădină. Și cum am putea să ne bucurăm, să scoatem în evidență gustul roșiei, decât cu o salată de vinete coapte la jar, da? Când spun la jar, înseamnă vinete coapte la jar, adică nu pe grătar, nu pe tablă. Și avem nevoie așa, am început puțin înainte, că n-am putut să mă mai abțin, arată prea bine vinetele astea. Mie îmi place să le tai puțin mai grosier, așa, ca să simți, să poți simți și textura de vânătă, nu doar pastă de vânătă, că asta încerc să scoți în evidență prin gătit, un gust desăvârșit și o textură foarte plăcută. Avem nevoie de vinete pe care le-am copt la jar în prealabil, la jar, am ridicat tabla și le-am pus pe jar, sare, piper, ceapă, cât de măruntă puteți sau după preferințe. Eu am preferat un brunois, da? Pătrunjel, mie așa îmi plac cu pătrunjel, maioneză de casă, de specificat galbenul ăsta pronunțat de la ouăle de țară, nu am folosit colorant, că mă aștept în comentarii să primesc comentarii și să-i dăm drumul la treabă, da? Am trișat puțin pentru că am început să le amestec dinainte cu ulei. Vreau să fac un ușor challenge, să încerc să le fac într-un minut. Salată de vinete, e vară, e plăcut afară, suntem la Bistrița, avem roșii de grădină. Pare rău că nu se poate simți mirosul, dar să pot vedea cum sunt. Cât de juicy sunt. Nu pot să mă abțin. Chiar nu pot să mă abțin. O să las puțin aici pentru că e păcat. E păcat de textura asta. Da? E păcat de textura asta. Nu strică cu nimic, da? Bun. Să-i dăm drumul, da? Un minut. Cred că am uitat să mă prezint. Eu sunt Andrei. Sunt șef. Îmi place să gătesc acasă. Îmi place să împart pasiunea mea cu persoanele din jurul meu și acum mai nou. Îmi place să o împart și cu voi. Da? Emulsionăm foarte bine uleiul. Am avut aici la 4 vinete, în jur de, să spun așa, cam, cred că 100 de mililitri de ulei. Da? Îmi plac așa mai grase, mai gustoase. Dar ținem cont și de maioneza de casă, care este grasă. Le amestecăm bine, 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 până creăm o semi-emulsie în textura salatei, cu uleiul, da? Sare, după gust. Pot gusta cu degetele pentru că eu mănânc salata. Mai trebuie puțină sare. Piper. Neapărat în salata de vinete piper. E un potențiator de gust atât de bun și de folositor în bucătărie. Piperul este la fel de indispensabil ca și sare. Țineți cont de asta. Mai gustăm. Deja a început să se desăvârșească gustul de vânătă coaptă la jar. Iar datorită texturii ușor grosiere, poți simți gustul de vânătă, dar și textura. Încă puțină sare, trece timpul. Încă puțin piper. Ceapă. După gust. Eu o să pun deocamdată 3 lingurițe. Da? Maioneza de casă, fără colorant, doar gălbenuși pe țară. Punem 2 lingurițe. Omogenizăm. Întotdeauna ținem gustul ținem cont de sarea pe care am pus-o în maioneză. Când condimentăm, când asezonăm vinetele pe care le emulsionăm cu uleiul în prealabil. Ținem cont de sarea din maioneză neapărat. Ca să nu... Deja au început să aibă aspectul ăla frumos, deschis la culoare. Da? Mai gustăm cu același deget. Îmi pare rău că nu pot transmite gustul prin filmare.
Totuși mai avem nevoie de puțină sare, puțină maioneză. Mie îmi place mai grasă. Chiar așa. Omogenizăm. Doamne, deci n-am cum să nu vă arăt maioneza asta de casă cu ouăle astea de curte. Cât de frumoasă poate să fie, ce aspect poate să aibă. Cât de frumos să combine cu vânăta asta coaptă. Da? Cât a trecut puiul? Cred că am depășit un minut, nu? Cred că suntem gata. Mai gustăm o dată? O pâine coaptă. O să mă opresc puțin pentru filmare și o să continui după aia, dar trebuie să mai mă o dată, că nu se poate. N-ai cum să mănânci ceva mai bun decât atâta. Mă scuzați că vorbesc cu gura plină. Eu o să mai adaug o linguriță de ceapă, pentru că mi-mi place cu mai multă ceapă. Gustul e fenomenal. Și asta este salata noastră de vinete. Vara, cred că, de fapt sigur, este cel mai bun preparat care poate scoate în evidență roșia. Spuneți și voi în comentarii ce preparat credeți că poate să scoată roșia în evidență mai bine decât o salată de vinete coapte la jar și o maioneză din asta cu ouă de țară atât de galbenă. Cred că o să primesc foarte multe comentarii în care o să mi se spună că am folosit coloranți, dar este doar maioneză de casă, ouă de țară. Fenomenal, fenomenal. Asta e salata noastră de vinete, extraordinar de gustoasă. Ca textură mi se pare perfect așa. Da? Foarte bine arată. Haideți să vă rog cum îmi place mie să o mănânc. Am o pâine de casă, pâine de bistrița pe care am copt-o dinainte, cu puțin ulei, ca să o fac ușor crocantă. Scuzați-mă, dar nu m-am putut abține. Nu pot să mă abțin. Am făcut o mică pauză de filmare ca să gust din roșia asta de țară, care este extraordinar. Haideți să vă arăt cum îmi place mie să mănânc salata de vinete și să-mi lăsați în comentarii. O să las un link în descriere să-mi puteți comenta și dumneavoastră cum vă place să mâncați salată de vinete. Mie îmi place să o mănânc așa. Pâine de casă, coaptă, crocantă. Cu cât e mai crispy, cu atât este mai gustul mai potențat. Am aici un usturoi pe care l-am copt înainte, da? Ca să evidențiez toate aromele, da? Să-mi pun pe pâinea asta coaptă usturoiul. Mamă, deci nu se poate așa ceva. Nu cred că e ceva mai bun. Există ceva mai bun decât asta? Nu cred. De fapt o să urmez. Salata de vinete, care, încă o dată, cred că e cea mai bună salată de vinete pe care am făcut-o până la vârsta asta și lucrez de câțiva ani în bucătărie. Deci este fenomenală. Peste usturoi. Salată de vinete din abundență. Mie așa îmi place să pun mult pe ferie. Mie îmi place să simt salata asta. Că de-aia am pus atâta gust. Și deasupra, vedeta noastră de astăzi, roșia. Doamne, deci uite cum arată roșia asta. Uite cum arată roșia asta. Uite cum arată roșia asta. Uite puțin cum arată roșia asta. Doamne, extraordinar. Felie groasă, da? Vine puțin mai aproape, te rog. Uite-te puțin la roșia asta. Uite-te cât suc poate să aibă. Uite-te puțin ce e aici. Doamne, Doamne. Și pătrunjel. Pentru mine l-am adus. Eu mănânc salata de vinete cu roșii și pătrunjel. Uite-te ce bunătate aici. Uite-te ce bunătate aici. Uite-te puțin ce bunătate aici. Nu am cuvinte.
extraordinar. Uite-te, am urmărit și fața noastră. Uite-te la textura ei. Doamne, și cu usturoiul ăsta copt, deci cred că este cea mai bună combinație de gust ever. Ei bine, prieteni, asta e salata mea de vinete. De asta am avut nevoie ca să o fac. Roșiile astea sunt fenomenale. Vă recomand, dacă aveți spațiu, să vă amenajați o grădină, să vă faceți o grădină unde să vă puneți bunătățile astea. Și vă aștept cu comentarii în descriere ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut, ce am făcut bine, ce n-am făcut bine. Am pus multă maioneză, am pus puțină maioneză, am pus prea multă sare, am gustat, am băgat degetul. Astea sunt chestii care se întâmplă acasă, da? Doamne, vă las, pentru că am determinat un castron de salată de vinete și un castron din bunătățile astea de țară. Da? Vă pup și zi frumoasă în continuare.